Salutare toată lumea, eu sunt Ionut și astăzi facem primul episod de pe canal și primul episod de Minecraft Pocket Edition împreună cu... Da, nu sunt Enderman. Sunt copilul Enderman. Ești copilul Enderman, exact. Să spuneți dacă melodia se aude prea tare pe fundal și vreți să fie sonor mai mic. Dar totuși, cred că e cam tare. Aveți puțin răbdare. Perfect, gata. Sper că este perfect acum. Să vedem ce vom face în acest episod. Mai întâi ca toți oamenii din Minecraft, luăm și noi niște lemn. Așa, Hoine? Sunt Enderman. Ca toți endermenii și oamenii de pe Minecraft. Dacă ești enderman, eu sunt noob. Yeah! Noob, oameni. Noob și enderman-ul. Nu că nu că aș fi noob. Dar nu buși Enderman, chiar nu. Să vedem câte episoade credeți că va ține această serie. Eu zic că va ține 10 episoade. 5 episoade, ce să mai? Trebuie să mergem imediat la minat. Upsi. Ah, tu l-ai luat. Hai să găsim o mină. Am văzut deja locul perfect pentru o casă. Eu vreau mină. Păi, Omoară și tu oi. nu pot, prea atras de locul meu. Tu îți faci munte, ca de obicei. Ba nu. Nu, atunci unde? Un sos mă oaia. Mi-a framat un pic. Nu că nu mi-a framat. Mergem sus frumușanu. Pe munte să faci. Sau în munte. N-ai auzit nimic. Hai, măi, Florin, să mergem la mine, lasă-mă cu casa ta. Aici ar trebui să fie o mină. Omă. Da, ar trebui, așa e. Păi și spui tu că nu e? Mă Da. Hai, gata. Ce se găsește pe aici? Și niște porci sus. Cred că îmi fac și o sabie. Tu te duci la mine să faci tu unelte. Fă unelte cât omor eu porci ăștia. Rocăm rapid niște minute. Dacă nu știi, Enderman ăsta e sclavul meu. Nici de mă ascultat. Bună glumă. N-a fost bine. Nu. Lasă vrăjeala. Rapid Stai că nu așa niște face faza. minute. De stau, de sigur. Mă mâncă n-a fi, ne-au bătaie. Mă nu găsi pe el. Mă duc peste porcea. După ei! Dacă mai sunt acolo și nu s-au despawnat, desigur. Poate vom mai avea invitați pe serie, nu știu. Sper că nu. Sau poate că da. Sau nu. Văd acolo un nume. Un nume care are un skin foarte chipeș. Oh, mersi. Da, Marcel se pare că nu e pe server. Te pui. Oh, câmpie, nice. Dă vreo piatră. Să nu primești unelte, să-i sărac. Nu. Sclavule, vezi că mănânci bătaie. Astăzi nu. Nu, hai vină cu să-mi dai și mie unelte. Pe munte, că aici fac asta. Sus, pe munte. Nici nu metezi. Nu. Uitați Enderman-ul sărac, Nu sărac. care lucrează la mine ca să-i dau și lui un bănuț în alta. Hai, fă-mi unelte. Sau vrei? Tu vrei să mă Eu bătaie. doar zic că l-am dat în tine. O, bă, că mor. Mai o bucată. N-ai și tu să-mi de piatră. Vrei unelte? Da. Sabie. Cea mai important lucru. Da, nu mai da.
Du-te în spanac. Bine. O să luăm niște cărbuni pentru că... Cărbuni. De ce nu? Sper că vă place acest episod, în caz că nu vă mai uitați. Și dacă vă place, nu uitați de butonul de like, subscribe și noua metodă de a cer și like. Dacă apăsați butonul de like, o să facă o magie și se va transforma în albastru. Butonul de like, desigur, nu eu. Doar cine apasă va ști asta. Exact. De like, nu de dislike. Like-ul. Am vrut să mergem și noi pe aici. Oaie. Am găsit ce am vrut. Omoară și tu oi. În caz că nu știți, suntem pe cea mai nouă versiune. Mie trebuie să dai niște dedică, dar nu cum să facă. Iei de pe server și intri înapoi. Încercăm mai întâi să... Gata. Eu aici am. Am găsit peșteră. Eu aici am. Faci ce vrei, eu modul laminat. Deci, fraților, noi aici ne facem mica noastră căsuță. În caz că nu știți, Florin filmează. Și sper că vă place melodia de pe fundal, să n-aud hate, că nu vă place. Și o să aveți și în descriere, bine, nu link-ul. Cum se numește melodia? Te bați cu un ce faci? Villager, da. Am lag. Da. Am jucat și Minecraft. Înapoi. Să facem și o scăriță cu șane. Ciupercă care n-avea ce face. Ceva verde și lung. Care face boom. A făcut boom, i-a luat decât jumătate de inimă. De ce e verde și lung și nu verde și albastru? Să facem și noi niște torțe, pentru că de ce nu? Deci îți trebuie. Asta e marea mea întrebare. Așa. Ca să faci un pic de lumină. Auzi de ce îmi trebuie oare? Trece un tractor prin fața casei și de-aia nu o să mă aud așa de bine, dar o să pun muzică și... Posibil nu o să se audă. Posibil. Posibil, da. Bine, nu o să pun muzică, că deja ai pusă. Noi ne-am făcut aici frumos, nu avem stres. Eu rămân fără mâncare. Peșteră. Bă, eu am mâncare, nu am stres. Am găsit un enderman, băieții, haide să-l tăiem. Creeper. Trebuie să avem grijă să nu ne uităm nici la enderman, dar să termină și creeperul ăla de zile. Mori. Tot așa. Cum să mulți un enderman, vă arată Ionuț. Vino mă cu fraiere. Dă-mă cum uit la tine. Fraiere, nada aici. Hai, dă-mi perlă. Mi-a dat o bucată. Bă, da, o perlă, nu dă bă ăsta. Ne astupăm aici, facem un furnace rapid. Să facem un pic de mâncare. Eu grup aici în zonă cu porții. Cu porcerii. Exact. Așa. Și acum... Da, nu o să ne întrebească de ori să acoperim, uite, zona asta. Bam. Și punem carne la prezident. Bam. Așa. Am dat din nou de mini. Să vedem dacă facem și noi ceva pe aici. Și Florin filmează, deci dacă l-auziți să nu băgați în seamă. Pentru că motive. O să mă duc înapoi să-mi aranjez și inventarul până una alta. Așa. Bam.
Bem, bem și cu carne de aici. Bem, bun, îi luăm. Stați în cealaltă cameră. Nu. Din păcate. Am uitat să mănânc. Bravo, Ionuț. Sper că nu-i fundătură. Wow! Nu-i fundătură! Hai să săpăm din nou în jos. Poate găsim și noi ceva interesant până una alta. Da. Să vedem și noi. Poate găsim și noi diamante. Ar fi chiar wow. Bam, bam, bam. Sper să vă placă acest episod, oameni buni. Și din nou vă spun să apăsați butonul de like. Ca să... Da. Și la un like, fiți atenți, la un like postăm cel de-al doilea episod din seria de Minecraft Florin. Da. Am ajuns la bedrock. Din păcate. O să urcăm până la stat 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 și aici ne apucă de minat. Așa. Poate mai găsim și noi în alta. Între timp. Florin mă întreabă dacă am terminat filmat. Se pare că el a terminat de mă întreabă asta. S-a spart târnăcopul. Da. Bine că avem lemn. Dacă intram în mine fără lemn era vai de noi. Bam, cobblestone. Cobblestone. Și poate și noi o să bătem dragonul în această serie. Momentan, pentru mine, vreau să găsesc și eu niște diamante. Da, iron mai întâi, nu diamante, să fiu sincer. Aici e niște gravel, n-am chef să... Bă, frate, du-te, bă, cu gravel. Și aici e gravel. Noi, bine. Ocolim. Aș vrea și eu niște iron dacă s-ar putea. Dar nu cred că s-ar putea. Ei bine, să vedem, poate găsim și noi ceva diamante. Știu că nu minez chiar bine, sau oare minat se spune? Nu m-am gândit niciodată. Așa. Ei, cred că aici o să închid episodul. Am înregistrat deja vreo 14 minute și ceva. Am reușit să facem puțin progres, o să-l lăsăm... Da. Mă duc să las furnace-ul aici. Aici o torță. Las așa. Și sper că v-a plăcut acest episod. Eu am fost Ionuț, Florin, cealaltă parte. Ce să mai spun altceva? La revedere, băieți! Ne vedem la următorul episod.